În episodul de astăzi ne vom uita la cele mai înfricoșătoare lucruri care au fost găsite în clădirile abandonate. Aceasta este partea a doua, băieți și fete, și dacă vă aduceți aminte din partea întâi, am rămas la această femeie care a fost găsită într-un loc abandonat și care a zis că locuiește acolo de peste 30 de ani de zile. Ok, nu știu cât de abandonat și bântuit e locul ăla dacă femeia aia locuiește acolo de 30 de ani de zile, însă hai să vedem și următoarele 3 locuri, pentru că am înțeles că o să fie vorba și de ceva școală bântuită, bro. Școala abandonată. Ah, perfect! Robert Fulton Elementary este o școală abandonată. Mamă, dar cum arată, bro. Direct din filmul ăla de filme horror din America. Din Ohio. Are doar 92 de ani, mamă, băieți, există blocuri în România care au mai mult. E abandonată doar de 13 ani, mamă, ok, bă, nu chiar atât de abandonată, ok, e abandonată de mult timp, dar na, eu eram în viață cât timp clădirea asta era funcțională. After several complaints from nearby residents who mentioned that the abandoned building was an eyesore, a potential crime hotspot, and that it was lowering the value of their properties, the mayor oh my god, băi și fete, ok, asta e. Cleveland announced plans to turn the rundown old building into a high-quality mixed income housing unit for the community. Ok, băi și fete, deci fiți atenți, în clădirea asta se specula că se întâmplau activități ilegale și că din cauza acestui fapt, pentru că na, lumii era frică să treacă pe acolo, proprietățile de lângă ea scădeau în valoare, gen, pentru că oamenii de acolo s-au plâns că, băi, se aud sunete noaptea, se întâmplă ceva acolo, lumea e speriată să treacă pe lângă cum îi spune, clădirea asta, și s-a făcut ceva plan să se facă un cămin din ea, unde să stea oamenii, gen, un cămin pentru comunitate. Although the idea is still in the planning stages and the city needs more funding to complete the project. Ah, ok, bun, deci dar nu s-a făcut nimic, adică este doar o idee. The plan is for the renovations to begin by the end of 2024. Ci că până în 2024. Now, Robert Fulton Elementary remains one of the creepiest abandoned schools in the country. Însă până atunci această școală rămâne una dintre cele mai creepy locații din și școli din țară. Cele mai creepy. Iară băiatul ăsta de la Urbex Hill, fraților, care l-a prins data trecută pe ăla. Ok, s-a dus de 2 ori acolo. Primul l-a făcut în 2022, primul videoclip. During his first visit, he heard strange humming, chanting, creaking and banging noises coming from different rooms. În 2021, de fapt, fraților, când a făcut primul videoclip, a auzit foarte multe sunete ciudate care veneau din toate camerele, sunete, bătături în tavan și toate astea. This was part of the description in the first video. Most sections of the building are falling apart, and the water and elements have done irreversible damage to the structure. I would not recommend anyone explore this school. You risk getting robbed or worse. Bun, și zice aici că clădirea este absolut oribilă din cauza apei. Clădirea este oribilă, băi, și vede, cam asta e treaba. With that being said, I heard weird noises and other various things during my exploration. Bun, și a auzit foarte multe chestii ciudate. After these incidents, the vast majority of people would have been too terrified to even think of going back. Și că și după ce un om normal ar fi văzut chestiile astea, nu s-ar mai fi întors, dar băiatul ăsta s-a întors, că e de bun. 2 years later, Chris decided to make a second visit to the school. A mai venit încă o dată. La ora 1 dimineața. Asta e nebun. Mamă, dar cum arată, bro. Și n-a, băi, și fete, e gen făcut așa, cred că a luat și foc. Zice și el că, mamă, cum arată. Decay-ul, adică cred că eco-ul. Dar uitați-vă, băi și fete, de ce sunt scaunele... Uite, bă, asta mi se pare creepy la clădirea asta. De ce e totul atât de deteriorat? A spart cineva totul, nu? Că sunt doar 13 ani. Nu se deformează scaunele în 13 ani. Dacă lași un scaun într-o cameră și vii peste 13 ani, e același scaun. The footage, it's clear that Robert Fulton Elementary belongs in a different category of abandoned buildings than most others. Bro. What stands out the most about the building is the fact that just over a decade ago, children were learning in those classrooms. Da, uite, deci acum un deceniu, băi și fete, erau copii aici, că era un elementary school. Erau copii aici și uitați-vă acum cum arată. Running and playing in the halls, and now it looks more like something out of a horror movie. Păi vă dați seama, băi și fete, că sunt șanse foarte mari ca să gen există, adică nu sunt șanse, 100% există oameni de 20 de ani, 20 și ceva de ani care au învățat la școala asta.
The eeriness of the location, the pitch darkness, and Și vedeți cum arată acum, bro. Gândiți-vă că foarte mulți părinți de voștri încă există școlile la care au fost ei. Și ce zic? Poate chiar voi sunteți la școala la care au fost și părinții voștri. Uitați-vă aici cum arată. Uitați-vă că e distrus totul, eu nu înțeleg. For a building that has only been abandoned for 13 years. Uite, și asta zice și el, doar 13 ani a fost abandonat, uite cum arată. Robert Fulton Elementary is in a much worse state than other buildings that have been vacant for much longer. But Chris doesn't seem to mind as he captures footage of the dark corridors. Băiatul ăsta tot merge peste tot, nu-i pasă. Nu-i pasă, bro, efectiv nu-i pasă. As he ventures deeper into the school, Chris starts hearing strange noises. Bă, uite, Rip Ron scrie acolo. Asta a început să audă sunete ciudate. Ia să vedem. The underlying structure in some of the rooms on the upper floors seems extremely unstable, but Chris shows his expertise in urban exploration by avoiding the surfaces that crack under his feet. Ok, deci că băiatul ăsta și știa cum să meargă, băi și fete, adică nu era orice fraier, știa cum să, dacă cumva ceva era sub el, se auzea vreun sunet, știi ce zic? Nu mai mergea pe acolo, că nu voia să se dărâmă clădirea cu el. Voi vă dați seama că aici, pe lângă faptul că poți să fii jefuit, poți să fii omorât, poți să fii răpit, mai poți să și mori de la că pică clădirea pe tine. After about 15 minutes of exploring the top floors, Chris goes down into the basement. Mamă, după 15 minute în care a explorat etajele, s-a dus la subsol. Care e cel mai ciudat și deteriorat. Și că a găsit niște chestii care arată că oameni trăiesc acolo. Ia uite, un boiler room cu apă. What? Uite un vinil. Ba, mă, s-a auzit ceva. S-a auzit ceva. At around the 30-minute mark, a loud banging noise can be heard coming from one of the rooms. Mamă, din camera aia. Bro, da uite, de ce camera e blocată? It becomes very clear that Chris is not alone. As he steps into one of the classrooms, wow, mamă, ce horror arată, bro. He finds a very eerie message written on the chalkboard, which reads, Don't explore alone. Bă, aici, vede, asta nu e neapărat creepy, că gen, eu aș face asta. Bă, voi n-ați face asta dacă zicem, ați sta acolo, ați avea o clădire bântuită, te duci pe timp de zi, ai înțeles? Adică nu trebuie să te duci noaptea. Și scrii pe tablă, băi, vezi că te omorâm, așa, pur și simplu să sperii oamenii, și ce zic? Adică asta nu are niciun fel de chestie. As well as a paper sign on the door that reads, Keep out. Keep out. Despite the clear warnings, he goes inside. Asta a intrat înăuntru. Signs that somebody's living there. Haide, dă-i. This is where Chris's visit to Robert. Bă, sau băi și fete, e un om al străzii care locuiește acolo și fix de-aia face asta. Logic și asta, nu? Fulton Elementary takes a very chilling turn. Uite, tutun pe masă. Are tutun acolo, băi și fete, și jumătate de suc. Bă, cineva locuiește aici. Aveți grijă că s-ar putea să fie un jumpscare, aveți grijă. E cineva acolo. E cineva acolo. E cineva acolo, băi, fete. Uite că sunt și de-astea. E cineva acolo, 100%. Ok, bă, fraților, deci pare creepy, dar până mie nu mi se pare atât de creepy, că e clar, eu cred că e un om al străzii care face intenționat așa ca să plece ăștia, știi, să nu mai deranjeze. Adică așa aș face și eu dacă aș fi om al străzii, adică, na, e horror, dar nu mi se pare atât de horror, adică e clar că e un om care a făcut așa. A țipat. Fearing for his life after hearing the blood-curdling scream, he sprints out of the building to safety, hoping that the man wasn't following him. Uite, și ăla nu-l urmărește pentru că nu-l urmărește, băi, și vede că nu vrea să-l omoare. If you look closely at the footage, you can see the outline of the screaming man when Chris peels back the curtain to his... Unde e omul? Ia, că nu-l văd. Upon reviewing the footage later that night, he found something else even more unsettling. When he first walked into the building, his camera caught something that he didn't notice at the time. In the distance, a man's shadow can be seen walking into one of the rooms. Ia, uite, era cineva acolo, dar el nu și-a dat seama. Și-a dat seama după ce s-a uitat pe filmări. Where the man went after that. But based on the strange noises Chris heard throughout his visit, it's very likely that the man was watching him all along. Ia, uite-l, the scream was terrifying to hear, and we can only imagine what Chris must have felt at that moment. It's worth mentioning that the room he entered was probably the man's home. And da, exact, băi și fete, a zis și băiatul ăsta că, bă, e horror, dar băi și fete, probabil e casa lui.
Probabil aici s-a instalat omul ăla și face asta intenționat, adică nu e atât de horror, adică nu e o explicație că mamă, e un demon, vrea să te omoare, nu, e un om. From the squatter's perspective, it was probably just as terrifying to see a random man pull back. Da, sau băieți și fete, poate, și ăla a fost speriat. Ok, da, nu cred că de ce ai fi speriat, adică e clar că vin copii, vin tineri să exploreze clădiri abandonate, adică nu cred că e primul care a venit la tine. Cred că la noi era speriat. Da, putea să fie violent, într-adevăr putea să fie violent. Da, cred că nu asta era intenția lui omul ăla. Intenția lui omul ăla era pur și simplu să-l sperie pe ăsta. Și n-a mai postat nimic de acolo, nu s-a mai dus acolo. Chris al nostru. In October 2019 by YouTuber Baker X Derek, a tour guide from San Bernardino, California. One day, as he was riding his motorcycle, mamă, băi, vede, cred că știu filmarea asta din 2019, ia să vedem. Highway in California, he noticed an abandoned house. Știu filmarea asta. Decided to take a look inside. Uite, vila asta nebună, abandonată. Somebody has already been there, and that it probably wasn't the original owners of the house. Unlike many abandoned buildings, you can tell this house used to be beautiful before it was vacated, but that doesn't make it any less creepy to visit. Mamă, dar ce mișto arată, mamă, voi vă dați seama. Bă, da, eu nu înțeleg de ce nu stă cineva aici, adică de ce nu vine cineva aici? Gen, eu aș cumpăra casa asta. Da, știu filmarea asta, cred că e cineva o să-l alerge, cred. Cred că cineva o să-l alerge. Știu filmarea asta. Bă, nu te du acolo, man. Aici cred că o să-l alerge cineva. Ba nu. Nu l-a alergat nimeni, dar auzi ceva. Bă, știu filmarea, bă, știu. Derek goes down to explore one of the rooms on the bottom. Iară, băi și fete, iară, nu mi se pare creepy, pentru că, bă, probabil un om al străzii care face asta intenționat să te sperie, ca să lași în pace. Are sens. Terrified, he makes a run for it and even trips and falls on his way out. But eventually he gets back on his motorcycle and flees the location. As per one of the most popular theories proposed by viewers, the noise was probably made by a homeless person who was trying to warn Derek to get out of his home. Although squatters don't spend all their time lurking in the shadows, it's common for them to use the darkness as a tool when someone comes into the building unannounced. It's a basic rule of urban exploration that if you hear a loud noise upon entering a room, you should probably leave. E o regulă. Intri într-o cameră în care nu știi ce se află, auzi sunete, ieși, loci. Some squatters make a noise as a first and final warning to drive visitors away respectfully. If Derek had pushed forward, he may have been attacked by whoever was hiding in the darkness. Da, sau poate băiatul ăla voia să-l atace, zicea, băi, pleacă. It's a natural impulse to call out and announce your presence in these kinds of situations, but squatters will very rarely answer these calls in a normal way. Nobody likes to be seen living in those conditions, and more often than not, the response will be rather aggressive and sometimes even violent. Da, 100% băi și fete puteau să se ajungă și la chestii mai horror. Fortunately, in this case, Derek was able to get away from a potentially dangerous situation just in time. In central Ontario, Canada, there's a small community south of Port Elgin known as North Bruce. To the locals, however, it's known as the Devil's Elbow. According to John, the urban explorer who uploaded this video. Ok, deci ceva vilă ocultă. The reason for the name was that Cotul diavolului se numește. There was once an occult high priest who lived in the mansion at a cul-de-sac, in which the townspeople used to think there was paranormal activity due to the occult rituals the priest used to. Aici erau ritualuri înainte, băi și fete, aici chiar poate să fie ceva 100%, ceva paranormal, cred. The mansion has since been abandoned, and as of today, nobody wants to buy it or live in it due to its chilling atmosphere. Nimeni vă dați seama, băi și fete, că nu vrea să locuiască aici. Some renovations have been made sporadically since the house was vacated, but as of the video's upload, the house was still abandoned. In 2019, uite, e abandonată, bă, uitați-vă, băi și fete, că arată ca o casă normală, ești nebun, adică chiar dacă e abandonată. John set out to explore the occult mansion alone at night, but things didn't go exactly as he planned. In comparison to other abandoned buildings, the mansion seems to be in relatively good shape, except for the garage, which has clearly seen better days. About 5 minutes into the exploration, John starts to hear strange noises upstairs, but they seem to quiet down as soon as he climbs the set of stairs. Okay, guys, I think I've been hearing stuff upstairs, but I'm hoping, and I mean this, I really hope that it's paranormal. Ok, asta e dat, a zis, băi și fete, am auzit sunete sus, dar sper să fie paranormal, sper să fie ceva paranormal, să nu fie nimeni acolo. Păi bune, în situațiile astea chiar vrei să fie paranormal.
Du-te, băi, că nu te omoară nimeni. Am auzit pe cineva, bă, mă, bă, și vede, de aici chiar ai stai, ești nebun? Mamă, bă, mi-ar fi frică să merg. Bă, arată ca o casă normală, ești nebun. Uitați-vă că sunt pereții, ce curați sunt, mai curați decât la mine acasă. Uitați-vă la pereții ăștia. Cine e acolo? Se aude ceva? Mamă, ce se aude, bă, i-a zis ăsta, bă, nu mai fa așa. E cineva aici. Aveți grijă. Disturbingly, as he walks around upstairs, the noises can be heard again, Se aud sunete. even louder this time, leading John to think that perhaps someone else is in there messing with him. E cineva care încearcă să-l sperie. Although he mentions loudly to whoever is in there with him that his only intention is to explore and that he doesn't want to bother anyone, whoever was making the noise doesn't respond and continues hiding. The noises stop for a couple minutes, but then something terrifying happens. Mama, deși că ăsta zice, bă, nu vreau să fac nimica, vreau doar să explorez, atâta. Ăla nu are niciun răspuns. Și acum ăsta continuă, își continuă aventura, ci că se opresc sunetele, dar după se întâmplă ceva terifiant. Ia. Hello? Is there somebody here? I'm not here to bother or rob anything. I was just here exploring. I thought it was a bad... Bă, am zis I'm gonna kill you. O să te omor, i-a zis ăla. Mamă. Bro, ok, băi, și fete, bă, eu înțeleg că poate ești un om care locuiește acolo și vrei să sperii lumea, dar nici chiar așa. Băi, a zis I'm gonna kill you. Ăla i-a zis că nu sunt aici să fac nimica. Disturbingly, a man's voice can be heard screaming, "I'm gonna kill you," and before catching a glimpse of who it is, John runs out of the mansion immediately and doesn't look back until he's a safe distance. Mamă, ce a tremurat mâna, voi ați văzut, băi, și fete, cum a făcut camera prima dată. Băi, dar și mie m-aș căca pe mine. It's unknown who was in the house or how long they had been watching him, or even if they had bad intentions or were just messing with him. Nu se știe dacă făceau caterincă sau nu. Several viewers, it's very unlikely that the other person in the house was another explorer. In the urban exploration community, people usually help each other out, and there's a sort of code that every explorer sticks to in order to help keep creepy locations as safe to visit as possible. Ok, deși că ăla nu era un alt explorator. If the other person in the house was another explorer, making noises in an abandoned house and screaming, "I'm going to kill you," would obviously be very out of the ordinary. Da, băi, și vede, bă, aici nu mai merge. Aici nu mai merge asta mea, că, băi, hai, dă-o, bă, frate, că să fii și prost să faci asta, că, uite, de exemplu ăsta, nu știu dacă a făcut asta, dar eu aș fi sunat la poliție și după te arestează poliția că l-ai amenințat pe ăsta, l-ai pe filmare, adică ești prost. That leaves the question of who could have screamed at John. It's more than likely that it was just a homeless person who didn't want any visitors. Da, e un homeless, dar nu cred, băi, și fete, chiar Because așa. John ran out before he could see anyone, this much will probably remain unknown forever. Ciudat rău de tot. Scrieți la comentarii, băi și fete, care vi s-a părut cea mai creepy locație dintre toate astea.